Bună ziua, sărmâinile! Sunt extrem de onorat să fiu cu dumneavoastră. Sunt extrem de onorat să fiu adoptat de către acest județ excepțional al României. Și probabil că acest lucru se datorează faptului că domnul Văcăroiu predă o ștafetă informală celor care îi succed. Și aș vrea în numele meu și al Senatului României să-i mulțumim încă o dată domnului Văcăroiu, un om excepțional, un om onest, un om harnic și un om care, într-adevăr, a făcut bine acolo unde a muncit, indiferent de locul respectiv. Vreau să mulțumesc prietenul meu, domnului președinte Costică Nicolescu și echipei de la Argeș, pentru că, prin modestie și hărnicie, au reușit să facă lucruri pe care în alte părți ale României n-am știut să le facem. Să păstrăm nu doar tradiția vie, dar să păstrăm și lucruri din economie care funcționează. Și aș vrea să-i mulțumesc și să-l aplaudăm pe cel care este până la urmă sufletul acestei operațiuni extrem de importante și să-i mulțumim din inimă domnului președinte Nicolescu. Vreau de asemenea să salut prezența aici alături de noi a domnului academician Stolnici. Este un om deosebit și un om care, într-adevăr, între generații și între regimuri politice, ne-a spus ce înseamnă să fii, într-adevăr, un om deosebit și un român de calitate. N-aș vrea să citesc pe toți cei care sunt cetățeni de onoare acum, dar să vă spun că l-am văzut și va fi mai târziu alături de noi, probabil pe cel mai vibrant artist român al perioadei, domnul Tudor Gheorghe, pe care vreau să-l salutăm și să-i spunem că de astfel de români și de artiști avem nevoie în aceste momente dificile. Vreau de asemenea să salut prezența domnului ministru Marian Sârbu, care, deși are o grilă de salarizare de rezolvat, este aici alături de noi și sper să facă o lege dreaptă pentru cei care muncesc în sistemul public al administrației noastre. Vreau de asemenea să salut prezența unui prieten pe care l-am cunoscut în America, la Washington. Era cercetător la Berkeley, pe coasta de vest a Americii, argeșan de-al dumneavoastră, astăzi subsecretar de stat la Ministerul Educației și Cercetării și Inovării, domnul Marius Sănăchescu, un român american care s-a întors să muncească acasă. Este un semnal foarte, foarte bun. Vreau de asemenea să-i mulțumesc doamnei Stanculov pentru gustul foarte bun al magiunului de Topoloveni. Adrian Severin, cel mai bun europarlamentar român, pleacă la Bruxelles cu magiunul de Topoloveni ca să facă reclamă produselor românești. Și îl invit pe domnul Severin alături de noi pentru să se uite de la Bruxelles ce înseamnă România adevărată. Veniți, domnul Severin, încoace, nu vă fie teamă. Cu magiun cu tot, veniți încoace și faceți reclamă produselor românești. Că destul mâncăm produse din import, hai să mai mănânce și alții produse de export din România. Despre asta probabil că este vorba. Îi dăm o diplomă. Așa vă îmbrăcați la Bruxelles? Bă. Dragii mei prieteni, pe un ton mai sobru, aș vrea să vă spun de ce am venit aici, dincolo de prietenia și respectul pe care vi le pot. Am venit pentru că aici, la Golești, a fost primul puseu de modernizare a statului român. De manieră foarte embrionară, Golescu, după un periplu european, cum au făcut elitele românești dintotdeauna, aici, în acest loc, a înființat prima școală superioară rurală din România. Aici, la Golești, a fost prima încercare de modernizare a agriculturii României. Înainte de 1848 și după deșteptarea conștiinței naționale, aici, la dumneavoastră, la Argeș, a pornit, de fapt, lungul drum al României către modernitate și către civilizație. Aș vrea să-i mulțumesc doamnei director Pali, directorul acestui muzeu, recent cu doctorat în astfel de probleme, și aș vrea să aplaudăm, doamnă, veniți alături de noi, pentru că cei care întrețin tradiția, de multe ori anonim, trebuie să fie apreciați. Vă salut cu multă prietenie, doamnă. Mult succes în continuare. Despre ce vorbim, de fapt, la o astfel de sărbătoare? De ceea ce aș numi patriotismul luminat, care nu este naționalism,
Naționalismul exagerat dezbină. Patriotismul luminat unește. Întotdeauna când a fost greu pentru români, am găsit puterea să ne adunăm, am găsit puterea să ne uităm la tradiție și la lucrurile care ne unesc și, cum spune acolo, trecutul și prezentul se întâlnesc la sărbătorile Argeșului și Mușcelului, a spune că, de fapt, trecutul, prezentul și viitorul se întâlnesc la sărbătorile Argeșului și Mușcelului. Și pentru acest lucru vreau să vă mulțumesc celor foarte în vârstă, celor în putere și celor mici care sunt aici și duc tradiția mai departe. Și aș vrea să aplaudăm ștafeta generațiilor în Argeș și în Mușcel și întreaga Românie. Poate nu întâmplător, pentru că domnul Nicolescu este un politician extrem de sofisticat și de eficient, temele pentru cetățeni de onoare ai Argeșului și Mușcelului au fost pentru acest an de criză profundă. Nu numai de criză economică, dar de criză de încredere. Tema economiei și tema administrației publice. Tema economiei și tema statului. Pentru că, de fapt, aici este cheia problemei. Dacă nu vom înzdrăveni economia, nu vom ști să mergem mai departe. Dacă nu reformăm statul și administrația publică, nu vom ști să mergem mai departe. Și de aceea aș dori să fac un apel către cei care și-au dedicat cariera acestor două nobile profesiuni, cea de a crește economia și celor care sunt cei care păstoresc comunitățile acestei țări, să vă dați mâna și să încercăm să facem și redresare economică și reinventarea statului român modern. Este probabil ceea ce domnul Nicolescu a vrut să ne transmită de o manieră implicită, dar am tradus eu, pentru că, de fapt, despre aceasta este vorba. În încheiere, aș vrea să salut pe veteranii și oamenii în uniformă. Domnule general, vreau să vă salut cu tot respectul meu și să vă spun că fără dumneavoastră, probabil că astăzi nu am fi avut, chiar în criză, liniștea să sărbătorim aceste lucruri deosebite. Să-i salut pe toți cei care, de-a lungul timpului, s-au sacrificat și s-au jertfit pentru România. De asemenea, aș vrea să mulțumesc artiștilor și celor care au făcut această zi o zi nobilă și o zi frumoasă. Dumnezeu să vă dea sănătate. De aici a început modernizarea României, de aici va continua modernizarea României. Sunt onorat să fiu adoptat ca fiu al acestui loc minunat și vreau să vă asigur că veți avea în mine și probabil peste 3 luni de zile în viitorul președinte al Senatului, pentru că mă duc să caut un loc de muncă în altă parte, un prieten adevărat. Dumnezeu să vă ajute, să fiți sănătoși, vă mulțumesc pentru invitație, sunt onorat să fiu astăzi la Golești, la Argeș și la Mușcel.